Da? Aici suntem noi pe tableta nouă. Aveam și eu, am înlocuit-o cu cea veche pentru că aia veche nu prea se mai putea repara. Adică s-a spart doar sticla și au dat fail ăștia să o repare. Nu au putut să repare sticla, dar uite, ne jucăm Avachin live pe noua tabletă. Acum trebuie să ne logăm, că eu nu sunt logat și mai ales că e tabletă nouă și mă jucam Roblox. Aici setez English-us, că nu există română. Ok, confirmăm asta. Permitem account data. Primim new user. Așa. No. Așa. Acceptăm. Eu atât. Uite. Let's go! Am apăsat. Ne logăm pe Avachin live. Nu știu cum mă cheamă, dar... Ia să... Asta e reward-ul meu de începători. Și de fapt voi primi un daily login, adică 200, 2000 o să am și cred că îmi permit să cumpăr două apartamente noi. Ok, da, așa, așa. Îmi place numele ăsta. Uite, avem level 0, blah. Uite, avem aici claim reward, un perete. Și aici o să mai am și eu un cont de Avachin Life pe tableta mea personală, că mai am una. Na, dar haideți să vedem mail. Nu vrea să-l șterg. Așa, îi dăm așa, pe email la coing. Da, haideți să-i edităm. Location. Haideți să-i setăm pe... Ia să caut România. Aici ar trebui să fie România. Uite, asta e. E. Save and exit. Așa. Da.